Sunt Daniel și vă prezint cele mai importante știri ale zilei. Tragedie în Ucraina. Un pilot de F-16, Pavlo Ivanov, în vârstă de 26 de ani, a fost ucis sâmbătă în luptă cu forțele rusești. Aceasta este a doua pierdere de acest tip de la livrarea avioanelor F-16 în 2024. Autoritățile investighează circumstanțele tragediei. Furtuni devastatoare în Beijing. Peste 800 de zboruri au fost anulate și trenurile suspendate din cauza vânturilor cu rafale de până la 150 km/h. Autoritățile avertizează locuitorii să rămână în case, iar parcurile și atracțiile sunt închise. Vremea severă se va menține până la sfârșitul weekendului. Președinta Crucii Roșii, Mirjana Spoljaric, descrie fâșia Gaza ca un iad pe pământ, avertizând că spitalul organizației va rămâne fără provizii în 2 săptămâni. Asistența umanitară nu a mai intrat din 2 martie, iar situația se agravează. Spoljaric solicită un armistițiu urgent. Rusia acuză Ucraina de 5 atacuri asupra infrastructurii energetice, considerându-le o încălcare a moratoriului convenit. În paralel, Ucraina raportează un atac nocturn cu drone rusești, soldat cu 4 răniți și pagube semnificative în Kiev și alte orașe. Industria aviatică se transformă radical. În următorii ani, pasagerii vor putea zbura fără check-in, folosind doar fața pentru verificarea identității. O nouă legitimație de călătorie digitală va stoca informațiile pașaportului pe telefoane. Această schimbare promite o experiență de călătorie mai eficientă și modernă. Liderul NATO, Mark Rutte, a avertizat că Rusia ar putea desfășura arme nucleare în cosmos, provocând îngrijorare în rândul membrilor alianței. Rutte a subliniat că aceste acțiuni ar putea afecta grav securitatea globală și ar încălca tratatul din 1937 privind utilizarea pașnică a spațiului. Diana Șoșoacă a avut o întâlnire surprinzătoare la Mar-a-Lago cu Dragoș Sprânceană, fost emisar al premierului Ciolacu. Sprânceană a sugerat ca administrația Trump să ignore mesajele pro-Ucraina ale României, iar Ciolacu s-a delimitat de afirmațiile sale. Șoșoacă i-a cerut scuze în numele guvernului. Mulțumesc, sunt Daniel și v-am prezentat cele mai importante știri ale zilei.